Care o să filmăm Slither.io și o să încercăm să ajungem pe locul 10, cum am ajuns. Jojo. Nu știu de ce merge așa de lag. Nu! Oh, mă gă. I-am tăiat unul ea. S-a băgat unul mare în mine. Și aveam 10 scoruri, cred că. Nu, cred că e 11 și ceva. Și s-a băgat el în mine, după a venit altul în mine și a fost distracție acolo. Hunger Snake. Și mereu mă enervez când pierd. Am scorul mare și mă enervez când pierd. Nu știu ce am. Mă enervează, dar nu știu de ce. Jeffrey 6TH. Mersi, Doamne! A murit ăla, a murit! A murit și a murit! O să pun pe pauză până ajunge la 1000. Am revenit, dar am murit de 3 ori la 200. Și mă mir! LOL, scăpai și aveam un lag infernal. Voi un program de să-mi ziceți și mie un program în comentarii. Locul 10. Locul 11. Mi-e și frică. Assassin Boyer. Bă, 1000 trebuie să ajungi pe locul mor. Și pe locul 1, Jamaica, 9K. Ai de capul meu. Cât de puțin. Sper să-l omor pe ăla. No, oh my god. De capul meu. Căpățâna mea. Și o să fie greu. Iar pun pe pauză până ajung la 1000 și după. Am revenit. Cu 1000 scorul. 1000 MG să moară ăla de Doamne. De Doamne. Aha, iau ce bune și ce deștept ai. Da, și de ce deștept. Doamne, ce tableta am. De rahat, cel mai mare rahat. Ăla n-are cum să nu doare. Îi dau 2 peste gât. Fieți-n la el. Ce vrea să intre în mine. Dacă da, acum avea speed. Mă mor. Și mi-e frică. Pe ce loc sunt? Locul 4. Numai 4. Nu dau niciun pas în 4. 4000, bă, să moară Gigi. Dacă mai să ne iau un pic, era pe locul 2, mai 2. Unde să ajung locul 1. Numai 1. I get my youth can. Direct. Wop, eroina, wop. Doi de capul meu. Mâine plec la țară. Și urăz ziua când plec la țară. LOL! Ce lag? Ăla a murit, eu am murit. Nu sunt gai. Slither.io. O să pun numele ăsta, că poate am noroc mai mult.
înțeleg ce scrie acolo. Op, herohina. Opo, smochina. Asta e englez, sigur. Ai de capul meu! Era să-l omor. Uite. Da, Doamne, mâniu. Și atât a fost cu video ăsta. Ne vedem pe data viitoare. Bye bye.